Bună ziua și salutare tuturor! Hai să facem ceva simplu astăzi, dar care cred eu că este de folos. Mă gândeam să facem, de exemplu aici avem un contactor, îl pornim, îl oprim și să-i facem și automenținere, îi punem un buton de start, îi punem și un buton de stop și le facem pe parcurs. Deci, aici avem siguranța. În prima fază, haideți să vedeți. Deci, prima oară legăm fază și nul, da? E 2,20, nu știu care e faza, care e nulul, prea puțin contează dacă atâta timp cât ne jucăm doar cu o singură fază. În general, e bine și recomandat. Faza o treceți prin A1, iar nulul A2 la contactor. Bun. Deci am legat bobina contactorului direct la tensiune. Ia să vedem. Băgăm în priză, ridicăm siguranța. Bun, vedeți. Ce vrem noi să facem acum? Îi punem un buton de start. Dar deocamdată nu îi facem automenținerea. Da? Îi facem după aia. Bun, scoatem din priză ca să fie în siguranță, luăm tensiunea. Păi A1 ăsta, deci aici este A1. A1 îl trecem prin butonul de start. Da? Bun. Butonul de start are două contacte. Are un normal open și normal close. Noi prin ce trebuie să trecem? Prin normal open. Adică normal deschis. Noi când apăsăm se închide și se închide circuitul și pleacă bobina. Da? Ia să vedem. Încerc să fie cât mai simplu pentru începători. Bănuiesc că va fi ușor de înțeles. Bun. Am legat, da? De la tensiune. Din disjunctor am luat faza, să spunem, da? Normal open. Trecem în partea altă. Legăm și aici și ne ducem la bobină. Deci nouă, practic, contactorul acum trebuie să stea pornit atâta timp cât apăsăm pe start. Ia să vedem. Apăsăm start. Oh, trebuie să ridicăm siguranță. Vedeți, nu s-a mai închis contactorul. Start. Dar el stă așa doar că ținem mâna pe butonul start. Bun. Noi ce vrem acum? Trecem la pasul următor. Vrem când apăsăm să stea apăsat. Adică se automențină. Iarăși, lăsăm siguranța. Scoatem și din priză. Și mai adăugăm niște fire. Ce facem noi? În paralel cu asta, cum ar veni, noi trebuie să mai adăugăm încă un contact normal deschis. Da? Dar de unde? O să folosesc altfel de fire, numai ca să vedeți altă culoare. Bun. Deci de aici tot mergem pe A1. A2, vedeți de ce asta nu ne atingem deloc. Ne jucăm doar cu o singură, doar cu faza. Da? De nul nu ne atingem. De la A2, tot de aici, da? Ce facem noi? Căutăm aici unde are pe contactele auxiliare un contact normal deschis, la fel ca cum are și butonul. Da? Și vedem că 33, 34 și 13, 14 sunt normal deschis. Îl luăm pe, nu contează, 13, 14. Hai.
Bun. Am trecut pe aici și de aici unde mergem? De la 13. Bine că se intră pe la 13, se iese de la 14, dar vreau să înțelegeți doar exact cum schema de conexiuni, cum se conectează. Bun, trecem prin contact deschis, la fel ca și butonul nostru și ne conectăm la A1, bineînțeles. După cum vedeți, de butonul de start nu ne mai atingem, da? El rămâne tot acolo unde e toate cele. Bun. Deci ce am făcut? Ia uitați. I-am mai dat... Ăsta a rămas puțin așa. N-are nimic, că o să-l desfacem după aia. Am mai dat o fază, deci aceeași fază care am trecut-o prin buton, acum am trecut-o și prin contactul ăsta normal deschis. De ce? Pentru că noi când apăsăm Start, da, el trebuie să se închidă, contactul ăsta normal deschis se închide și el și în același timp noi putem lua mâna după buton și teoretic ar trebui să nu mai revină. Da? Băgăm în priză. Ridicăm siguranța. Ia să vedem. Apăsăm Start și n-a mai revenit. Deci el acum își face automenținerea prin contactul ăsta auxiliar. Problema noastră este acum că nu mai avem stop. Trebuie să-i punem și un stop ca să îl putem să îl și decuplăm. Dar îi lăsăm jos siguranța. Bun, acum întrebarea este: pe unde trecem noi stopul ăsta? Pe aici, prin butonul de start sau prin partea cealaltă, prin contactul auxiliar. Deci, imediat stați să mai tai niște fire, cred că tot. Hai să-i pun tot galben. Mai luăm unul. Butonul de stop, noi trebuie să-l trecem prin contact normal închis. Da? Aoleu, și n-am... Asta n-are... Uite, hai că-i luăm de la ăsta niște... Am luat și eu de pe acolo ce am avut, ce am găsit și nu m-am uitat că nu au șuruburi. Îmi cer scuze. Dar o rezolvăm imediat. Bun. Deci acum, la start am folosit normal deschis, la stop folosim normal închis. Acum sper să meargă și butoanele astea, eu știu că nici nu le-am testat. Vă dați seama că trec pe aici, nava asta e din 2013, cred că. Și trec pe aici o grămadă de electricieni. Medie cam 3 pe an. Unii se mai întorc, alții nu se mai întorc și tot așa. Bun. Butonul ăsta de stop, noi o să-l trecem, stați așa, că ăsta s-a amețit aici. Așa. La startul ăsta noi nu umblăm, da? Lăsăm așa. Pe urmă o să vedeți și dacă îl înseriem cu startul ce se întâmplă. Stopul îl trecem, îl punem înaintea automenținerii. Da? Deci, unde e, mă? Aici. Automenținerea. Deci, știu că mulți vă uitați, dar e pentru cine e la început sau pentru cine vrea să mai afle ceva. Cred că e folositor video ăsta. Nici nu m-am uitat, dar bănuiesc că mai sunt o grămadă de videouri de astea pe net. Bun, am trecut faza aceea care am luat-o noi în plus, da? Am trecut-o prin stop și după aia o băgăm aici.
la contactul normal deschis. Deci, așa, start-stop să fie așa. Aici avem contact normal deschis, contact normal deschis, contact normal închis la butonul de stop. Hai să băgăm în priză, să vedem. Merge? Ar trebui să meargă, nu? Pornim, da? Tensiunea, am băgat tensiunea, start, s-a cuplat. Stop, hop, s-a decuplat. De ce? Pentru că i-am întrerupt alimentarea. El nu are alimentare pe aici, pentru că ăsta este normal deschis. Da? El are doar pe aici, prin contactul normal închis. Contacții ăștia normal, ăsta este normal închis tot timpul, iar ăsta se devine normal închis când contactorul este închis. Da? Start, da? Stop. Și așa vă puteți face la o pompă în grădină, la ce vă trebuie, un start-stop foarte simplu. Da? Câteva fire, 2 butoane și un contactor. Bine, contactorul se alege în funcție de consumatori și așa mai departe. Teoretic, toate astea se strâng cu o cheie, cu o șurubelniță dinamometrică, culorile cablului, dar aici vorbim în principal, vreau să vă arăt cam cum se leagă ele, da? Deci despre asta este vorba. Start, stop, start, stop, start, stop. Bine că merg butoanele astea. Uite, am avut noroc. Bun, hai să vedem acum dacă legăm noi butonul ăsta de stop, dacă nu legam prin automenținere și legam prin start, ce se întâmplă? Hai să vedem. Cât durează. Imediat. Bun, deci punem la loc. Ăsta e aici ce era. Așa. Bun. Și acum punem butonul de start, stop. Hai să-l punem după start. Cum ar veni, le înseriem. Ia să vedeți ce se va întâmpla. Așa. Și ăsta aici. Face boom sau nu face boom? Ce spuneți? Hai, poate fac la Electroboom. E cineva pe... are numai filmulețe de astea. Ia să pornim. Nu fac nimic, asta nu se va întâmpla nimic. Pornește de pornit, dar de oprit nu se mai oprește. De ce? Pentru că noi oricum aici nu avem tensiune. Și tensiunea el de automenținere o are prin contactul ăsta auxiliar. Deci noi putem să apăsăm aici mult și bine. Nu se întâmplă nimica. Asta oricum este deschis. Deci stop, da. Ce putem face? Ia uite, ținem pe start. Nici așa nu merge. Are automenținerea, da? Deci cam așa stă treaba. Startul îl punem direct pe bobină, stopul trecem prin automenținere. Mă gândeam să facem data viitoare, eu știu, tot ceva simplu, să facem o interblocare, că nu vreau să fie filmulețul ăsta foarte lung, deja am ajuns. O să facem o interblocare, dar mai simplu, fără start, fără stop, doar le apăsăm pe ele să vedem cum le legăm ca să se interblocheze ele. Bun, sper că v-a plăcut, sper că vă este de folos sau să vă fie de folos. Și până data viitoare, ce să zic, să auzim numai de bine. Sănătate și Doamne ajută!